bine, m-am regăsit la un nou episod, suntem aici împreună cu Călin. Salut! Și nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați și să apăsați pe butonul de clopoțel. Da, și like. Și nu uitați, dacă vă place, să vă abonați. Bun, hai să începem. Partea a doua sau partea a treia? Partea a doua e asta. Dăm că partea 1 o vedeți pe canalul lui Călin. Hai, Călin, unde ești? Uite-l. Bam! Scăduș, scăduș. Prostus! Tenghe. M-ai dat direct în capul ăsta. Tenghe. Unde în cap ce-am tras? Tenghe. Stai că vreau să-mi schimb skin-ul. Că m-am plictisit de ăsta. Și eu vreau să mi-l schimb în ăla tău. Eu mi-l schimb în primul. Ca când să faci abilit. Aha. Ca când să... Da. Ce? Da. Când să ai abilitatea să îmi tragi în spate și... Da. Unde ești, bă? Stai să ghib abilitatea. Gata, te văd. Da. Acum mă mai vezi? Nu? Eu sunt fix la... Gata, te văd. E fix la ăsta. Te văd. Ui. What the hell? What the hell? Să-l zbura direct! What the hell? Ce-i aia, mă? Explică-mi ce-i aia. Ce-a fost aia pentru tine? Nu știu, a fost ceva ciudat. Constipatul și direct! Constipatul căcășos. Bun! Să mă puși. Ia bă de aici. Și cum să iau dacă sunt în spatele tău? Bravo! Bim. Ce-a fost aia? Ce-a fost aia? Bing. Îmi schimb skin-ul că nu am. Băi, eu cred că mi-l iau pe Hero Hunter. Nu, cred că mi-l iau pe ăsta. Bă, mâna în capăt ți-am tras. Pam. Mersi. Și direct cu capul în pământ ți-am tras. Plăcere. Mersi. Skin-ul care la Unde ești, bre? Eu sunt la asta. Da, că mie îmi place de el. Și dă. Ui, dar stai, aleacă, că nici nu m-am pornit. Ui, dar noi... Bam! Bă, bravo! Mă feresc! Bum! Băi, ce prost ești. Mai bine tu voiai să zici! Nu. Au, capule! Bă, lasă-mă în pace! Nu vreau. Bam! Ți-am tras. Nu mai trăsnic. Cum se ia asta? Bim. Pa. Da! A da? Ok. Ce-a fost aia? Un căcat. Așa de faci, nu? Bă! Tu așa faci mereu? Ce mă? Mai știi când m-ai zburat și m-ai dat direct pe dealul ăsta? Da. Așa am fac tu. Fix așa am fac. Ce-a fost aia? What the hell? Cipi, ceapa, dubi, da, Mexico, viduche? Bă, Ia, schimb skin-ul pe unul care expel la el.
Nimeni nu poate să treacă de tine. Omoară-mă. Acum. Bă, mână. 5 au fost, nu? Nu știu. Unde ești? Mexico. Unde ești, ble? Dați like, mă, pentru partea 3. Da, gata, te-am văzut, te duci la omuletul ăla. Shiki, shiki, shaka, shaka, dogi, dogi, raga, raga. Nubi, nubi, bum. Oh, ce palmă mi tras. Bem! Ce bem? Ce aproape erai. Hai să mă Omoară-mă piși ca pe să-mi tine, schimb skin-ul. să mă Omoară-mă piși ca pe să... tine. Omoară-mă Hai să ne luptăm drept. să Bem. Hai să ne luptăm drept, drept. Omoară-mă ca să-mi schimb skin-ul. Ok. Magică mi bem. Bum, bum, bum. Bum, burum, De bum, fapt, bum, bum, nu vreau bum, să-mi schimb bum. skin-ul. What the hell? What the hell? Ue, dar nu-i corect. Ue. Ok. Ok. Azi mă prins în viața ta, urtaniu. Magică mira, Chiki, chiki, chaka, chaka, rubi, rubi, rabara. Magică mira. Se termină la oricum. Nu înainte de cânt. Bum! Una în cap. Dar schimbă-ți skin-ul, te rog. Nu? Ok. Ok, îl schimb. Așa. Ca să fie mai drept. Da? What the hell? Ce faci? Păi, dar am zis să schimb skin-ul afară de ăsta și de ălălalt. Nu, mi-am place cu săbii. Du-te, dracu. Păi, mi-a zis doar de ăla, nu mi-a zis și de altul. Da, și de altul ar trebui. Ok, mi schimb. Ia mă de aici. Hai că te omor eu ca să ți-l schimb. Magică mi. Păi da, ți-am tras 2 bucăți. Bim, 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 bim. Tipi, ceapa, dubi. Birabaraba. Mai chicu, Du-te, bă. Stai un pic. Tipi, ceapa, dubi, mai chicu, dubi. Hai, omoară-mă, bro! Bro. Picat-o și rec. Stai un pic. Mă duc mai departe. Stai acolo. Magică mi, bem, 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 bem. Chichi, chichi, ceaca, ceaca. Mulțumesc! Bem, bem, M-ai bem. băgat cu capul direct în pământ, așa. O să vedem ce faci. Ok, e mai drept să zic. E drept. Hai să te văd unde e slăbărogule. Unde mă? Uite pe slăbărogul ăla de Călin împuțit. Bam! E, te crezi mare și tare, a? Da? Bem, voi pe amândoi pe rând. Kiki, kiki, ceapa, ceapa, rubi, rubi, raba, raba, magică, rubi, bum. Cipi, ceapa, tupi, tapa. Mi-am pierdut abilitatea de geaba. Ia, magică mi dobie, bum. Uite, magică mi dobie, bum. Da. Kiki, shaka, lugi, laga, magică mi dobie.
Ba da? Ok. Bă, ăla chiar îmi trage, bă. Bam, una cap. O, chiar te-am tras, bă. Aproape au 2 oară. Da. Ui, dar stai pe loc. Nu stau. Ok, eu ies dacă nu stai. Serios, chiar te dau de la prieten și mă dezabonez. Ia mă de aici, Bă, chiar mi-e tras. Cum mi-e tras? Da. Ia de aici. Bă, bă. Florin Salam. Florin Salam. Bă. Florin Salam. A venit Florin Salam. A venit Florin Salam. Să te omori. Bă, dar cum nu pot să te atac? Schimbă-mi abilitatea. Dacă te scode, mă scode. Ok. Dar după ce termin ăsta. Vine Florin Salam. Bă, Florin what the Salam. hell? Florin Salam. A venit nebunul de Florin Salam. Sper să te termine. Sper să termine imediat. Nu știu. Bam, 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 bam. Chichilău. Bam, chichilău. Dacă schimb abilitate să fie mai drept. Cu pumn la punct, ok? Eu mereu pe ăla cu pumni albaștri, tu rămâi pe ăsta. Măi, dar ce ți-am tras? Unde ești, mă? La cur. La curulețul ăsta de om. Curulețul ăsta de om. Băi, ce de pe curul sau ce faci? Pa, pa! Hai și tu. Acum tu.